Au și de dulabe. Mamă, gata, jucăm CS, bă. Ce vezi, bă? Hai, Cosmine, că l-am secat, cât mai are marșică. Tot are? 88. 88. Cosmin, du-te. Ia-l pe la spate, la B. Al meu. Nu, vezi că se uită la tine, nu duce, stai. E după cutie, stai. Vezi că vine la B. Știi tu. Tu du-te în tunel. Vezi că vine în tunel, pândește-l. Intră în tunel, pândește-l. Vezi că vine, pândește-l, pândește-l. Vezi că vine. De-asta-l pândești. Să mai dăm plăță și pierzi. Da, asta e codat. Nu, codat! Bă, nu mi-e din plante. Noi suntem Counter, noi suntem Tero. Bomb has been planted, yeah! Altfel era. Bă, nu le codat. Oricine e mai bun decât... Data ce codat are reverse codat. Oricum, Robert e codat rău și Marsica la fel. Bă, Marsica, nu te mai băga. Uite, mă! Și nu avea bani. De ce, bă? De ce, bă, e retardat ăla? Marsica, ești vede ce scriu eu cu... Cred că Da. Da. Chiar min. Bine, în diferite servere. În toate de... Ulu! Uite, mă, du-te tot. Îl iau cu locul. Da, e cu glob. Da? Uite codatul, mă. Da. Am vrut să termin semblățele și am început să dau. Blocul ăsta care te rupea. Uite, ți-a și zis că nu am. Nu are... Ți-a zis că nu ai pentru că îl luai de o grămadă de ori, nu? Te-a luat de o grămadă de ori și de asta a zis, nu? Nu, uite că se uită pe mine. Stai că se uită pe... S-a pus pe mine, să se uită. Să uiți. Mamă, și dacă Mamă, se uită ce pe tine, rezolvă o grămadă. Fii atent ce a făcut fraierul. Uite, Cosmin a văzut că Marsica joacă mai bine și l-a transferat la el în echipă. Da? Eu m-am mutat la el. Ce bulangiu ești, Marsica? Terorista. Marsica, ești bulangiu. M-am mutat că... Ia uite, Marsica s-a mutat la el. Mai rău. Păi da, e bulangiu, Marsica, ce am De ce zis? te muta, mă, la el? El se pusese spectator. Regule. S-a pus spectator ca să vadă dacă joc. Eu m-am pus la CT și apoi a intrat și el. Uite ce cod are adminul ăsta, bă. Au, la ce hit se văd cu plec. Uite pe Shadow. Tu ai văzut, mă, ce am scris? Cred că sunt dăm bani. Bine. Ce ai scris, Cosmin, că eu n-am văzut? Admin codat. Bă, unde e admin, zici? La bombă. Pândește pe acolo. Vezi că se duce în bază la cantări. Da. Că nu-i problemă, că explodează bomba. Ok. Vine la B? Nu, stă Sau departe. așa. A Sunt murit. cel mai bun de pe server! Cine e? Eu sunt cel mai prost de la mine din echipă, nu pot să cred. Nu, Matador este mai bun. Hai de frate. Așa văd eu. O să scriu, sunt cel mai bun de... Cine-i Marsica ultimul la tine? Tu? Mamă, s-a supărat săranul! Matador? Matador i-a rupt capul. Ce țăran. Bă, dar Marsica e cel mai țăran dintre toți. Nu, eu sunt cel mai bun de pe server. Eu am bani. Da, pe nuși. Da, dă prin nuși că are cod. Codatul trecuți. Și uite mai Marsica aici, fără cod, fără nimica. Ia uite aici, pure skill. Unde e? La aerul ăla. Ia uite, pure skill. Bă, Și cu 4 la viață, ce mai zici de mine, frate? Mai e unul,